Povestea noastră, copii, începe de la marginea unui orășel, dintr-o căsuță mică, înconjurată cu gărduleți de alun, lângă care Dumnezeu a așezat o fântână cu apa limpede ca roa. Acolo locuiește Măriuca, o fetiță cu minte, frumoasă și isteață. Chiar dacă are numai 6 anișori, știe atât de multe lucruri despre viață, încât oricine o aude vorbind nu bănuiește că are o vârstă atât de fragedă. Părinții ei sunt oameni simpli și au agonisit leuț după leuț, cu gândul la ziua în care vor strânge destui bani încât să-i poată cumpăra Măriucăi lucrușoarele de care avea nevoie pentru a merge întâia oară la școală. Dragi copii, Măriuca, fetița noastră, era mică de statură. Atât de mică încât nu putea urca singură scările. O să spuneți că s-o găsi el până la urmă vreunul să o ajute să le urce. Ba bine că nu. De ce? Ei, tocmai aici stă ascunsă cheia poveștii noastre. Frumoase mai sunt poveștile, nu-i așa? Pentru că ele se termină întotdeauna cu bine. Ați înțeles, dragi copii, că în viață, ca și în poveste, trebuie să înveți pentru a birui greutățile și toate relele pe care le întâlnești. Povestea spune că Dumnezeu ar fi ridicat mai întâi munții, ar fi adus apoi copacii și animalele și mai târziu s-ar fi hotărât să aducă și oameni în ținutul Vrancei. Primul copac ar fi fost un stejar falnic ce îmbrățișa pământul cu rădăcinile sale, iar coroana lui ținea umbră până hăt departe. În jur a plantat alți copaci, de la salcia pletoasă și frumos pieptănată, la cornul țepos și la măceșul cu buburuze portocalii. Prin locurile înalte a sădit bradul cu cetină argintie și s-a hotărât să-l păstreze verde tot anul, din motive ce astăzi ne sunt lesne de înțeles, mai ales atunci când vin sărbătorile de iarnă și participăm cu toții la împodobirea lui.
Din această frumoasă poveste, trebuie să înțelegem, dragi copii, că cei ce ne socotesc, cei care cred că îi pot batjocori și umili pe cei mai mici și neajutorați decât ei, vor trăi ziua când se va găsi ac și pentru cojocul lor. De aceea, în viață, trebuie să ne purtăm frumos cu toată lumea, indiferent că este mic sau mare, puternic sau slab, bogat sau sărac, sănătos sau bolnav, urât sau frumos, bun sau rău la suflet, prieten sau dușman, și vom primi înapoi înzecit admirația tuturor. Cuptor încins era vara aceea, cumplit de secetoasă, cum nu mai fusese alta. Copacii sorbeau cu greu ultimele urme de umezeală din miezul pământului. Izvoarele se caseră și, fără suflare, pâraiele se holbau într-un alb trist spre cerul limpede, în căutarea unui strop de nor care să le readucă la viață. Numai iepurașul, cel veșnic îngrijorat, cel lăsat de Dumnezeu să întruchipeze frica pe pământ și neputința de a se apăra în fața primejdiilor, nu îndrăznea să iasă din ascunzișul fragil și temporar, de teamă că ar putea servi ca ospăț primului înfometat întâlnit în cale. Iar noi, dragi copii, trebuie să învățăm din această poveste că orice am vrea să facem în viața noastră, trebuie mai întâi să chibzuim bine înainte de a lua o hotărâre. Numai așa vom ajunge la un rezultat bun. Pe când începuse rostogolirea mocanilor din vârfurile munților Vrancei spre oraș, am găsit de cuviință că ar fi bine să mă cobor și eu de la umbra brazilor și să mă așez la marginea odobeștilor pe malul Milcovului, într-o altfel de lume mai emancipată, altă gâscă în altă traistă, cum zicea unul ce se strămutase cu mult înaintea mea. Am înfipt hârlețul într-o palmă de pământ pe care o cumpărasem de la un necunoscut ce se mutase la munte, crezând că numai așa își poate lungi viața până spre 100 de ani. Am săpat mai întâi un beci la îndemnul localnicilor podgoreni, am însăilat o privată din scândură să fie de folos la vremuri grele și am înșirat un gard înalt să nu vadă lumea cum m-am hămat la muncă să pun pe picioare 2 odăi din lut cu araci și paie. Mi-am luat nevastă tânără și frumoasă și m-am adăpostit de iarna geroasă în culcușul urzit la repezeală. Apoi, dacă nu crezi povestea mea și ai vreo fărâmă de îndoială că la mijloc ar fi vorba de glumă, apoi să știi dumneata, cititorule, că uneori oamenii,
dar mai ales românii, au nevoie în viața lor de multă bucurie, de bună dispoziție pentru a munci cu spor. Așa cum în fiecare an, vecinii mei vin să-mi taie porcul, numai dacă le spun, nu știu pentru a câta oară, această poveste de poveste.